Crina Mureșanu este numele meu. La bază sunt asistent social și printre altele, cred că un om norocos. Am avut niște părinți care m-au învățat să dansez, să joc cărți și să fiu foarte mândră de partea asta etnică. Adică, nu știu, am crescut cu o idee că a fi rom este un avantaj, e ceva fain, pentru că știi o limbă străină, pentru că ai ceva care ține de familia ta și de comunitate și asta mi s-a părut întotdeauna fain. Cam asta. Cred că sunt un om care a avut privilegii și a avut ocazia să aibă diferite oportunități. Apropo de dialogul pe care îl tot avem între noi despre când ai experimentat prima oară rasismul. Eu să fiu sinceră, n-am știut că am experimentat rasismul, dar l-am experimentat în diferite forme și în special în școala generală când era ceva tacit. Eram mai albă, dar tot eram sora lui fratele meu și fiica mamei mele, care sunt mai bruneți și foarte asumați romi. N-am avut discuții nici în școala generală și nici în liceu despre etnicitatea mea. Toată lumea știa că sunt de etnie romă, prin urmare nu era un subiect neapărat. Și în școala generală am avut ceea ce se numește o etichetare din partea profesorilor și nu din partea colegilor. Dar profesorii aveau o anumită atitudine pe care am mai întâlnit-o, această atitudine ulterior și în liceu. Ce simți că ai păstrat din tradițiile rome și din cultura romă? Dacă este să facem așa o listare, ce am păstrat noi din familie și este o identitate romă, este tot. Pentru că n-aș putea să... Noi nu suntem romi tradiționali, dar noi suntem romi. Prin urmare, limba este ceva ce a fost întotdeauna prezent în familia mea. Discuția și identitatea asumată a fost prezentă și este parte din ceea ce eu definesc ca fiind cultură romă. Noi nu suntem purtători de haine tradiționale, dar asta nu înseamnă că nu apreciem maxim să avem o față de masă sub această formă sau să avem un batic care l-am văzut și la bunicile mele și în alte părți. Sunt elemente culturale care nu sunt date de culoare sau ceva general tradițional rom, pentru că noi suntem rom vătrași. Noi suntem rom cu o experiență anume din Ferentari. Noi suntem romi urbani, nu neapărat la modul general, dar noi suntem romi din Ferentari. Cum e să crești în comunitatea de Ferentari și cum te-a influențat? Cum a influențat cumva să cresc în Ferentari? Sunt foarte multe povești. Aș împărtăși acum cu tine și cu oamenii pe care noi îi avem în jur, este că eu la liceu am aflat că Ferentari e ceva așa mai de notorietate și mai aparte, într-un sens oarecum negativ, pentru că până la liceu, când am avut întrebarea de la colegii mei, n-am știut că Ferentari este știut de lume sau văzut într-un mod negativ. Și ce mi s-a întâmplat este că m-au întrebat colegii din liceu, eu unde locuiesc? Și ne-am zis că în Ferentari și m-au întrebat, dar tu cum mergi seara prin Ferentari? Nu ți-e frică? Și nu mi-am dat seama de ce mă întreabă. Nu am considerat că este un rasism și nici astăzi nu consider că era un rasism. Cred că era o etichetare la mod general și atunci a fost pentru prima oară când am aflat că Ferentari este oarecum dubios, pentru că pentru acea adolescentă de atunci, Crina, era doar cartierul meu unde locuiesc cu familia mea. Și cam atâta. Da, și ulterior am descoperit acest Ferentar frumos, ușor, ușor, dar trebuie să mărturisesc și faptul că la facultate am aflat că eu sunt romă, pentru că până atunci eram țigancă. Până la facultate, când am întâlnit alți romi care vorbeau despre cultura și istoria romilor, eu nu am avut acele discuții în viața mea acasă. Și ăla a fost momentul în care și în familia mea am deschis subiectul. Familia mea din Ferentari a avut subiectul alături de mine după anul 2000 despre faptul că noi suntem romi, da, și că, într-adevăr, acea informație precum că romii nu au în limba lor cuvântul cu ț, da, ne-am dat seama că noi suntem romi. Pentru că mesiromni,
Adică eu sunt romă, fată romă sau femeie romă. Și așa am aflat niște lucruri foarte frumoase despre mine și despre ferentari și mai departe, foarte scurt, este că pentru anumite stigmatizări pe care le-am mai avut, pentru că spre albă și nu par ferentaristă și pentru alte povești, m-am gândit și am lansat acest proiect personal care astăzi este un muzeu online, Urban Roma, despre povești ale femeilor din Ferentari, adevărat, în alb-negru, din perioada comunistă. Și este un website care poate fi accesat și acolo pot să-ți răspund în detaliu și despre povestea mea și despre alte povești din Ferentari, cum e să fii din Ferentari. Cum ai simțit să fii și femeie și romă de-a lungul vieții, dacă te-a impactat într-un fel diferit în anumite situații? Pentru că avem această conversație despre cum e să fii femeie romă și cum a fost cazul meu și cum am descoperit că sunt și femeie și iată că sunt și romă. Sunt foarte multe elemente și trebuie să recunosc că în continuare descoper lucruri și că nu este o noutate. Ce aș împărtăși cu tine este că este foarte greu să fii și femeie și romă și să te afli în niște situații profesionale sau academice. Cred că una dintre anxietățile cele mai mari pe care le-am avut despre identitatea mea romă și unde nu mi-am găsit locul printre colegii mei, nu a fost în liceu. A fost în perioada postuniversitară, ca să zic așa, adică dincolo de facultate. În studiile mele masterale, doctorale, am avut provocări unde m-am simțit cu acea intersecționalitate și expusă, unde lucrurile despre care se vorbește când ești femeie, când ești romă, când provii din Ferentari sau alte elemente, aduc o greutate. Ce împărtășesc de fapt, fără scurt, este că e complex. E complex, însă există o parte frumoasă. Asta aș vrea să avem așa între noi. Da, e o parte foarte frumoasă să fii și femeie și romă și chiar dacă ți se întâmplă niște lucruri provocatoare în viață, pot să confirm că există sororitate. Pot să confirm că ăsta este avantajul și apropo de acel cuvânt pe care l-am descris, cu care m-am descris, că-s norocoasă. Eu sunt norocoasă să am experiențe de sororitate pentru care sunt recunoscătoare doar aceste intersecționalități de a fi femeie romă și de a fi femeie. Pentru că ceea ce am întâlnit alături de grupul meu, cum este rețeaua de lidere comunitare din Ferentari, este o rețea cunoscută de foarte mulți ani, inclusiv dată ca model de bună practică la nivel de Consiliul Europei în Europa. Chiar această rețea este mândria pentru care pot să vorbesc despre intersecționalitate și sororitate. Și n-aș fi făcut lucrurile astea dacă nu aș fi înțeles bucuria de a fi femeie, de a fi romă, de a avea experiențe în comunitate. Chiar și uneori mie este greu să folosesc termenul de comunitate fiind atât de public, știi, în activism, dar adevărul este că acolo unde eu locuiesc este o comunitate și asta e definiția comunității pentru care eu lucrez și pentru care sunt în fața ta și a altor oameni. Cum ai defini, de exemplu, chestia asta de rețea pentru tine, ca, nu știu, ți-a fost și suport emoțional și cum o simți? Rețeaua pe care noi o avem s-a format pentru că am avut încredere una în alta, pentru că am vrut să activăm pentru familiile noastre și oamenii din jur. Și mi s-a părut foarte fain, am avut o discuție de curând cu cineva și îi spuneam că acolo unde este definiția cuvântului lider, comunitară, acolo sunt pozele colegilor mele. Pentru că ele efectiv, pentru că și-au dorit îmbunătățirea situației familiei lor, au avut diferite inițiative și asta s-a întâmplat. Ce înseamnă rețeaua de femei din sectorul 5? Înseamnă niște femei care muncesc pentru locul lor, pentru familiile lor și oamenii pe care i-au alături și lucrurile sunt atât de simple încât noi nu lucrăm cu
ceea ce se cere neapărat la nivel de societate, ci noi lucrăm cu ceea ce noi avem nevoie. Noi nu lucrăm decât cu cine lucrează cu noi. Noi avem o anumită abordare prin care, de exemplu, să sprijinim în momentul de față ideea asta de a sprijini cuplu mamă-fică. Lucrăm cu ceea ce înseamnă mame. Avem o perspectivă în a avea discuții între noi. Uite, este discuția publică despre femicid, despre violență domestică, pe care noi le stăpânim foarte bine, și în teorie și în practică. Dar ceea ce noi vorbim între noi este ce înseamnă să aibă ca informație orice femeie din jurul nostru despre un plan de siguranță, despre ce înseamnă să fie alături de o femeie care are nevoie de ajutor și nu doar să vorbim despre legislații și măsuri unde uneori nu tot timpul e loc pentru noi. Și asta înseamnă și comunitate, și suroritate. Și ce mai îmi place mult și aș vrea să-ți spun asta, este această blândețe. Este cuvântul cu care noi lucrăm în atelierele unde facem creație și pictăm tot felul de materiale. Da, nouă ne plac baticurile și purtăm baticuri, nu pentru că suntem femei cu capul jos, ci pentru că o femeie puternică își asumă orice ce îi place. Și nouă ne plac baticurile, prin urmare purtăm baticuri. Asta este un dialog chiar recent pe care l-am avut cu colegele mele în acțiunile noastre. Urmează să avem alte, uite, de exemplu, avem niște inițiative cu alte femei din Spania. Vorbim între noi, nimic altceva. Și asta înseamnă să ai comunitate, să fii alături de oameni care sunt cu tine. M-am gândit încă de la început că o să mă întrebi ce mesaj aș avea pentru femei în general sau femeile tinere, așa cum s-a practicat în Floarea Lotus, în acest proiect. Sincer, am ales să împărtășesc un simplu gând. Să mergem înainte. Am spus mai devreme, am fost un om norocos că am avut șansa să am o școală bună pe care să pot să o termin sau toate lucrurile astea. Dar ce cred este că m-a ajutat să fiu ceea ce sunt astăzi într-un sens pozitiv, este că am mers în continuare, înainte. Am mers înainte cu ceea ce s-a putut face în facultate, în școală sau orice. Am mers înainte. Dacă n-am mai dorit un job, mi-am luat altul. Dacă nu mai mi-am dorit un soț, mi-am luat altul. Și astea sunt niște lucruri care sunt foarte importante și nu mă feresc să le spun. Când ceva nu ți se potrivește, nu trebuie decât să mergi mai departe și asta este un lucru foarte, foarte frumos în viața noastră, despre care ar trebui să învățăm un pic mai mult. Și spun asta și pentru că eu nu am înțeles asta de la familia mea. Eu nu am văzut neapărat lucruri prin care trebuie să mergi mai departe, pentru că aici este singurul trebuie. Trebuie să mergi mai departe când vrei să ții cu tine. Așa că ce recomand oamenilor din jurul meu, în special fetelor tinere, este să meargă înainte așa cum simt ele, să aibă încredere în ceea ce simt ele pentru ele, nu pentru oamenii din jurul lor. Dacă noi suntem bine, și oamenii din jurul nostru sunt bine și asta e așa, ca o teorie clasică, dar care se pare că este și ceea ce eu subliniez în dialogul cu alte femei.